prea curată măicuță și nevinovată fecioară, pe tine te-a ales Dumnezeu ca împărăteasă a sa și pe tine te-a învrednicit să dăruiești lumii minunea mântuirii. Tu, Maică, te-ai făcut vrednică în fața lui Dumnezeu și prin dăruirea ta ai înlesnit întruparea Duhului Sfânt pentru a ne lumina El pe noi și a ne mântui prin ale sale minuni. Mângâie-mă, Maică, în clipele grele, înveselește-mi sufletul atunci când rătăcesc din cauza celor grele ce apasă asupra mea și împlinește-mi Tu toate cele de trebuință prin puterea Ta cea făcătoare de minuni pe care ai primit-o de la Dumnezeu după adormirea Ta. Căci port nădejde în a Ta mijlocire și dăruire și nu mă îndoiesc de prea curăția Ta. Ocrotește-mă, Maică, și bucură-mă, căci nenumărate sunt binefacerile Tale. Privește-mă cum stărui în credință și primește-mi puțina rugăciune. Luminează și înalță simțămintele mele de la cele pământești la cele cerești și învață-mă prin blândă povățuire puterea plecăciunii, a smericiunii, a iertării și a cumpătării. Amin. Maică născătoare de Duh Sfânt, cea cu trup neîntinat, prin care însuși Dumnezeu s-a întrupat, cea ce grăbești a sări în ajutorul celor în nevoie și faci minuni pentru cei ce se închină ție. Maică, nu e creștin care să fi căutat la tine alinare și să nu fi aflat bunătatea inimii tale. Și iată-mă acum și pe mine, cel ce cu nădejde se încrede în binefacerile tale. Căci cu credință neslăbită, dar și cu nevoință neîmplinită, îți cer să mă izbăvești de cele grele ce apasă pe trupul și pe sufletul meu. Scapă-mă de toate grijile mele care mi fură liniștea și mă împiedică să împlinesc în tot ceasul voia lui Dumnezeu și nu mă lăsa să pășesc pe drumul deznădejdii și al rătăcirii, ci vechează Tu asupra mea, Fecioară Sfântă, și prin darul Tău cel înainte vederii, ferește-mă de orice rău ce ar putea să-mi stea în cale. Dar nu mă feri de minunile Tale și de toate cele ce sunt de trebuință pentru mântuirea sufletului meu. În numele Fiului Tău, Duh Sfânt întrupat și fără de păcat. Amin.